viața multor oameni stă sub semnul întrebării zi de zi. Uneori este vorba despre lipsa accesului la tehnologii performante, alteori lipsește îndrumarea pentru a găsi soluții reale într-un mod simplu și rapid. Sunt Eva Pavel, consilier medical internațional și zi de zi lupt pentru ca pacienții din România să primească cele mai bune tratamente, cele mai noi metode de investigații și cele mai performante servicii medicale. În acest sezon al emisiunii veți afla informații noi din domeniul medical, veți înțelege cât de ușor este să accesezi serviciile medicale și veți descoperi poveștile de viață ale pacienților care au luptat cu boala. Rămâneți cu noi! Începe Apel la Consilier! Bună dimineața, dragii mei! Continuăm călătoria noastră medicală, iar astăzi vă propun să facem o scurtă oprire la Brașov. Aici vom vizita un centru de diagnosticare ce face parte dintr-un grup medical internațional. Și pentru că tehnologia joacă un rol important în medicina modernă, astăzi vom intervieva doi medici ce ne vor oferi informații despre scintigrafia miocardică. Scintigrafia miocardică este prețioasă pentru medicul cardiolog pentru că ea ajută în diagnosticare, dar și în tratament. Această procedură oferă informații prețioase despre funcționalitatea inimii și despre fluxul sanguin. Vă invit să urmărim împreună interviul următor pentru a afla informații noi despre procedură. Bună ziua, doamna doctor! Bună ziua! Vă rog să-mi spuneți care sunt simptomele unui pacient care necesită scintigrafie cardiacă. Simptomele sunt caracteristice bolii cardiace ischemice și anume, cel mai frecvent este durerea precordială sau retrosternală, cum spunem noi, adică durere în piept, ceea ce simt pacienții. Pentru această simptome, pacienții se prezintă foarte des la medic, la cardiolog și cardiologul recomandă în funcție de
examinarea clinică electrocardiografică și ecografică la momentul examinării, ulterior examinări suplimentare, printre care și scintigrafia miocardică. Cum trebuie să se pregătească pacientul pentru această investigație? Este foarte important ca pacientul să fie întâi consultat de un cardiolog. Acest cardiolog îi face și electrocardiograma și ecografia cardiacă este esențială înainte de scintigrafie miocardică, deoarece prin ecocardiografie evaluăm structura și funcția inimii, pentru că în cadrul scintigrafiei miocardice noi facem testul de efort pe bandă. Este un test destul de solicitant și dacă structura inimii nu este potrivită sau inima nu funcționează cum trebuie, este foarte riscant și periculos. De aceea, prima etapă este efectuarea ecocardiografiei înainte de testul de efort. Ulterior, pregătirea nu este foarte dificilă, este foarte simplu, de exemplu, să nu mănânce cu 2 ore, 3 ore înainte, să nu fumeze cu 10 minute, cel puțin 20 înainte de test. Nu sunt indicate anumite medicamente de tip beta-blocant. Ele nu se indică a fi luate înainte de testul de efort, deoarece alterează rezultatele. Și să vină pregătiți cu un echipament adecvat, un pantof comod, nu, doamnele, mai vin cu tocuri, nu. Deci un echipament adecvat pentru a efectua un efort fizic moderat spre mare. Care sunt afecțiunile ce pot fi diagnosticate prin intermediul acestei investigații? Scintigrafia miocardică de efort și repaus reprezintă un test funcțional, non-invaziv. Afecțiunile care sunt diagnosticate cel mai frecvent sunt boala cardiacă ischemică, și anume noi depistăm afectarea în localizare și intensitate a leziunilor coronariene. Acest element este foarte important înainte de a trimite pacientul ulterior la cardiologie intervențională sau la chirurgie cardiacă, pentru că aceștia trebuie să știe exact stadiul funcțional al inimii, să știe exact în ce zonă trebuie să revascularizeze. Și ulterior, după intervenție, este important ca medicul și noi și pacientul să știm exact, a avut rezultat, mai trebuie încă o intervenție, da? Și asta este elementul principal de diagnostic pentru această investigație. Cât de clare sunt rezultatele obținute în urma unei scintigrafii la inimă? Acest test este superior unui test de efort simplu, deoarece acest test are sensibilitate și specificitate de 90% spre deosebire de celălalt. Se obține în urma vizualizării pe imagini, se obține o imagine 3D în care se observă cu precizie localizarea și extinderea leziunilor. Și mai ales foarte important și pentru prognosticul pacientului, fracția de ejecție, care este un element foarte important pentru prognostic și pentru ulterioara decizie de intervenție sau nu. Este o procedură dureroasă sau provoacă un stres pacientului? Singura înțepătură este, practic se pune o branulă. Este similară cu recoltarea de analize, nu e mai doare, da, poate constitui un stres pentru unii, dar nu este dureros. Și în momentul efortului maximal se injectează substanța de contrast, radiotrasorul, care nu doare. Pacientul nu simte nimic. De durată cam jur de 15 minute cu totul. Și ca test de efort. Apoi pacientul așteaptă cam 30-45 de minute în sala de așteptare și intră apoi la aparatul de scanare. Deci cam cu tot o oră jumate, să zic. De la ce vârstă se poate efectua această investigație? Procedura se poate efectua de la 18 ani fără nicio problemă.
Dacă este să facem referire la costuri, puteți să-mi spuneți dacă este o investigație scumpă, greu accesibilă pacienților români? Da, este o investigație pe care și-o pot permite românii, deoarece este decontată 100% prin asigurările de sănătate de stat, dar condiția este ca pacientul să aibă bilet de trimitere de la medicul specialist. Absolut necesar de la specialist, nu se poate de la medicul de familie. În cazul în care pacientul nu este asigurat la stat, va plăti o sumă care nu este foarte mare. Deci s-o pot permite. Această investigație este ușor de efectuat în absolut toate centrele medicale? Este o procedură care nu se face în toate centrele. Primim din toată țara pacienți. Este foarte accesibil modul de programare. Se sună în call center, vorbesc cu operatoarea. Ea le explică foarte clar, pentru că înainte de scintigrafie pacientul trebuie să știe cum se face, în ce mod, poate nu i s-a explicat exact zilele respective și ora, și fără nicio problemă, orice bilet de trimitere din orice județ se poate efectua la Brașov în regim de compensare. În momentele următoare am să vă explic care sunt serviciile gratuite pe care le poate oferi un consilier medical. Organizarea dosarului medical conform protocolului fiecărui spital. Informarea pacientului cu privire la performanțele medicilor la care a trimis dosarul. Informarea pacientului cu privire la prețurile fiecărui spital. Informarea pacientului cu privire la legislația fiecărei țări. Scintigrafia miocardică este o procedură utilizată în medicina nucleară pentru a evalua funcțiile inimii. Această investigație non-invazivă oferă informații prețioase medicilor pentru diagnosticare și tratament. Dacă până acum ați avut întrebări și nelămuriri referitoare la această procedură, eu am pregătit o listă cu întrebările primite de la telespectatorii noștri și m-am prezentat în cabinetul medicului specialist pentru a obține răspunsurile. Bună ziua, domnule doctor! Vă rog să-mi spuneți ce este scintigrafia miocardică și cum funcționează. Scintigrafia miocardică este o metodă de diagnostic imagistic non-invaziv prin care căutăm cât de bine funcționează inima, dacă este oxigenată corect și dacă poate face față la efort susținut. În vederea evitării celei mai mari boli pe care o avem la ora actuală, boala cardiacă. Vă rog să-mi spuneți care sunt avantajele și dezavantajele acestei investigații. Avantajele scintigrafiei miocardice sunt în principal ușurința cu care se poate efectua această investigație. Este o metodă destul de confortabilă pentru pacient. Pacientul vine și pleacă în aceeași zi sau în decurs de două zile fără absolut nicio internare. După părerea mea, dezavantajul acestei investigații ar fi folosirea substanței radioactive, care este total inofensivă, dar creează multe emoții pacientului. Fiindcă este un concept destul de tehnic, pacientul de regulă vine cu frică, dar nu este o situație prin care nu putem trece cu un dialog clar și
plin de adevăr înainte de a începe această procedură. Cât timp durează această procedură și după cât timp poate să primească pacientul rezultatul? Procedura în medie durează o oră și jumătate, iar rezultatele sunt eliberate în 5 zile lucrătoare. Avem un număr foarte mare de pacienți care vin din toată România, ceea ce ne întârzie un pic cu țelul nostru de a da cât mai repede rezultatul pacientului. Cum se interpretează rezultatele și ce informații pot furniza despre starea inimii? Interpretarea este destul de complexă. Avem mare încredere în cardiologii care ne trimit pacienții pentru științigrafie. Se reia tot dosarul medical al pacientului, se pune în contextul imaginilor pe care noi le obținem pe SPECT CT și o să furnizăm date extrem de importante pentru cardiologul trimițător care vor afecta strategia terapeutică a pacientului. Cardiologul cu informațiile furnizate prin științigrafie va decide o altă terapie mai agresivă pentru a ține pe loc boala cardiacă sau poate să aleagă să mențină același tratament și să repete la o perioadă de timp investigația tocmai pentru a preveni un eveniment cardiologic semnificativ pentru pacient. Există situații în care această investigație poate să dea rezultate neclare? Orice investigație medicală are mereu riscul unui rezultat neclar. Din această cauză avem foarte mare nevoie de cardiologul trimițător să ne furnizeze cât mai multe date disponibile din antecedentele pacientului ca să eliminăm orice sursă de eroare. Vă rog să-mi spuneți ce se întâmplă după această investigație. Cum poate un pacient să-și îmbunătățească sănătatea inimii? Științigrafia oferă o metodă la îndemână de a ține pacientul sub observație mult timp cu foarte puțin disconfort pentru acesta. Vă rog să-mi spuneți cât de importantă este această investigație pentru pacienții care au deja simptomatologie. Simptomele din sfera cardiologică reprezintă un semnal de alarmă pentru orice medic, dar ele pot fi ușor confundate de către pacient cu alte patologii mult mai minore. Științigrafia va oferi un răspuns la o întrebare crucială pentru pacient și medic, și anume dacă acesta are în acest moment suferință cardiacă și dacă trebuie să intervenim la timp înainte de un eveniment tragic. Călătoria din această ediție se încheie aici, însă nu uitați că vă aștept și duminica viitoare la 9:30 într-o nouă călătorie într-un nou centru medical. Voi ne puteți scrie pe adresa de mail apel@canalde.ro dacă aveți întrebări sau probleme medicale cu care vă confruntați. Până data viitoare, numai bine!